Salutare tuturor, eu sunt Dariu și bine v-am găsit la un nou videoclip. În acest videoclip vă voi întreba ce jocuri să mai jucăm. Nu știu sigur ce jocuri să mai jucăm. Și de asta vreau să-mi lăsați voi în comentarii ce jocuri să mai jucăm. Încă nu v-am zis. Poate aș vrea vă întrebați câți ani am, ce m-am născut și când e ziua mea. Eu am 9 ani. Sunt născut pe 5 decembrie 2006 și ziua mea, vă dați seama când e, tocmai am spus. Da, și vreau să-mi lăsați în comentarii ce jocuri să mai jucăm. Problema jocurilor. Să fie de minimum 1 GB, dacă nu o să meargă pe tabletă. Și să fie, nu știu, să meargă, de exemplu, mai este o problemă. Merge jocul, instalez frumos, să-l deschid. Da, nu merge. Mi-arată nu știu ce prostii. Așa că să ziceți, să vedeți. Tocmai acum vă arăt versiunea mea de Android ca să vă dați seama care este faza despre tabletă și dați versiunea Android 4.4.2. Știu că există 5.5.2, dar asta e versiunea mea. De exemplu, mă duc aici pe unde aveam eu update și nu mi-arată nimica. Update local. Nu știu, și dau și update online. Deci că nu este niciun nou versiune. Îmi dau și aici. Da, nu merge nimic. Da. Merge să fac. Să ziceți jocurile pe care le vreți, eu o să sugerez. Dacă nu merg jocurile, n-au destul de memorie sau când le deschid, nu merg, pur și simplu scriu în rubrica voastră, o să răspund cu nu. Nu merge și le instalez. Și atunci, dacă vreți, o să-mi aduceți alte sugestii, că nu mai știu ce să joc. Îmi doresc să vă uitați la videoclipurile mele, dacă aveți cei care se uită până acum, dacă aveți, nu știu, niște prieteni, ceva, să le spuneți să uite și la videoclipurile mele, că apreciez foarte mult să se uite și cineva la videoclipurile mele. Înainte aveam 3, am început cu mai multe, că mi-am dat seama că mă plictiseam să nu mai fac videoclipuri, să fiu gamer, ceva de genul. Și am spus, bă, o să mai fac niște videoclipuri și o să continui cu seria de gamer, fiindcă tableta mea tocmai s-a îmbunătățit. Mi-am dat seama că merge mai bine. Da, nu știu, să-mi sugerați ce jocuri doriți, dar pe astăzi cam atât cu videoclipurile. Nu uitați să lăsați comentarii cu jocuri, de ce mai doriți voi și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!